Suntem la Esențial, vă reamintesc, la emisiunea Esențial și la Brașov, pentru că avem aici la Brașov un maraton de business organizat de SSIFER și ne face plăcere să o avem invitată în acest calup al emisiunii noastre pe excelența sa, doamna ambasador Michel Ramis. Bonsoir, bonjour, mulțumesc pentru că sunteți la RFI. Merci beaucoup. Doamna ambasador, v-aș vrea să plecăm cu discuția noastră de la o prezentare a investitorilor și a investițiilor franceze în România. Alors d'abord, merci beaucoup, Monsieur Rudnitsky, de m'inviter dans cette émission. Je suis venu à Brașov parce que, d'abord, Brașov, c'est le troisième pôle économique du pays et que nous avons des investisseurs français, mais que nous souhaitons en avoir davantage. Vă mulțumesc că m-ați invitat în această emisiune. Ne aflăm la Brașov pentru că este cel de-al treilea pol economic în România și pentru că ne dorim să creștem și mai mult aici. Brașov, c'est la quatrième destination des investissements directs étrangers dans le pays. Brașovul este cea de-a patra destinație a investițiilor directe din țară. Et c'est la troisième destination touristique. Și cea de-a treia destinație turistică. Donc, forcément, c'est quelque chose d'attractif. Deci, în mod evident, este ceva foarte atractiv, un loc atractiv. La France a 120 entreprises françaises, donc à capitaux français. Franța are 120 de întreprinderi cu capital francez. Nous avons des grands groupes, Total, Airbus, Hutchinson. Grupuri mari, cum este Airbus, Hutchinson, et puis Airbus, Total, și Total. et puis des petites et moyennes entreprises. Și apoi întreprinderi mici și mijlocii. Mais ce que je sens à Brașov, c'est un vrai potentiel économique et finalement de désir de capitaux français, de savoir-faire français. Simt că este un potențial important la Brașov și o nevoie a ceea ce numim savoir-faire francez. Et c'est pourquoi ce marathon du business est tout à fait bienvenu. Și de aceea acest maraton de business este cu totul binevenit. Parce que ça la montre l'engagement français. Pentru că aceasta arată angajamentul francez. Et les potentialités de la coopération avec les groupes français. Și potențialul cooperării cu grupurile franceze. Bon, je viens de visiter une société française d'un groupe appartenant à la holding Auchan, Citrus. Tocmai am vizitat o întreprindere franceză partener al Auchan, care acum se numește Citrus. Et c'est tout à fait impressionnant de voir que Auchan et maintenant Citrus a réhabilité un quartier de Brașov. Și este impresionant să vezi cum Citrus a reabilitat un întreg cartier al Brașovului. Pour en faire un pôle déjà commercial avec un mall. Pentru a face din acesta un pol comercial, este vorba despre un mall. Un quartier d'habitation. Un cartier de locuințe. Et ensuite un quartier de bureaux et d'installation de sociétés. Și un cartier de birouri și pentru instalarea societăților. Donc je suis heureuse que des capitaux français aient donné à cette partie de la ville une nouvelle identité, une nouvelle vie en quelque sorte. Sunt fericită deci că prin capitalul francez a fost dată o nouă identitate acestei părți a orașului. Doar o precizare. Recent am realizat o emisiune la RFI cu această companie și pe mine m-a impresionat felul în care au reușit să facă acest tip de regenerare urbană, adică să facă acel cartier Coresi să-l schimbe complet. Oui, tout à fait. Le quartier Corésie, autrefois, il y a très longtemps, était une usine désaffectée, une fabrique de tracteurs. Et c'était un petit peu, d'après ce que j'ai compris, une sorte de cancer dans la ville, tant que ça n'était pas réhabilité. Et grâce à Auchan, on a réhabilité, régénéré cette partie de la ville. Într-adevăr, este vorba despre o zonă care o vreme a fost dezafectată și care era o zonă dezagreabilă a orașului și din fericire a fost reabilitată cu acest capital francez. Et donc cela donne des potentialités économiques, une meilleure, utilisation de l'espace. Et puis, les habitants trouvent là un lieu de vie agréable, convivial, donc c'est tout à fait positif. Este vorba de lucruri pozitive, este vorba despre o reabilitare a zonei care a făcut ca aceasta să devină agreabilă locuitorilor orașului. Ați dat un exemplu concret de companii care, iată, activează la Brașov.
Mai sunt și altele și vă rog să ne mai spuneți câteva lucruri legate de investițiile franceze în zonă. Bon, je voudrais quand même mentionner Airbus, parce qu'Airbus est à Gimbaf, donc tout près de Brașov. Airbus est présent depuis 50 ans en Roumanie, avec une partie maintenance hélicoptère et construction de pièces d'avion. Sigur voi menționa Airbus, care se găsește aici de 50 de ani și care are o parte de mentenanță a elicopterelor și care este aici aproape la Gimbab Et fabrication de pièces d'avion. și se ocupă de asemenea cu fabricarea de piese de schimb pentru avioane. Mais de nouveaux investissements sont possibles si un jour une coopération franco-roumaine dans le domaine des hélicoptères militaires pouvait exister. Dar desigur există posibilități noi de cooperare dacă s-ar putea face într-o zi elicoptere militare. Là, il y a vraiment, à mon avis, un projet d'avenir porteur d'une vraie success story. După părerea mea, aici este locul pentru o adevărată poveste de succes. Aici doar o precizare recent, directorul general al companiei, Airbus Helicopters, a vorbit despre faptul că trebuie să ne lămurim noi, România, dacă dorim să facem elicoptere militare aici la Gimbaf. Și cred că e o intervenție care e utilă pentru că măcar ne reamintește că trebuie să facem acest parteneriat să funcționeze. Alors, il y a à Brașov une possibilité, un potentiel pour que l'industrie de défense roumaine devienne un hub régional en matière de fabrication d'hélicoptères militaires. La Brașov există potențialul de a se crea un hub pentru fabricarea elicopterelor militare, qui pourrait fabriquer des hélicoptères pour la Roumanie, mais également pour la région ou pour le monde. Aici s-ar putea fabrica elicoptere militare pentru România, dar și pentru regiune și pentru lumea întreagă. Donc, lorsque le projet aura suffisamment de maturité et que les décideurs se seront mis d'accord sur les modalités, je pense qu'il y a une vraie source de richesse ici pour la Roumanie. Atunci când proiectul va fi suficient de matur, va putea constitui o reală sursă de bogăție pentru România. Vous parliez d'autres investisseurs, je pense qu'il y a aussi dans le domaine des travaux publics, précisément ce nouveau quartier offre des opportunités pour des entreprises de travaux publics de venir construire des chantiers pour des chantiers en Roumanie. Vorbeați și de alte tipuri de investiții. Cred că în această zonă despre care vorbeam mai devreme există și posibilitatea de efectuarea unor lucrări publice, deci posibilitatea pentru firme cu activitate în acest domeniu de a veni. Enfin, pour résumer, la France s'intéresse à Brașov, les entreprises françaises s'intéressent à Brașov et Brașov a vraiment un potentiel de développement important. Ce n'est pas encore identifié comme une grande ville, mais je pense que ça a tous les atouts pour le devenir. Une grande ville économique, une grande ville industrielle, touristique qu'elle est déjà. Pentru a rezuma, Franța este interesată de Brașov, investitorii francezi sunt interesați de Brașov. Et Brașov a le potentiel de devenir une vraie grande ville roumaine. Iar Brașovul are potențialul de a deveni un oraș mare în România. Non seulement industrielle, qu'elle est déjà touristique, mais encore plus au-delà, parce que vous avez beaucoup d'atouts ici. Nu doar din punct de vedere industrial și turistic, ci din multe alte puncte de vedere, pentru că aveți multe aturi aici. Am vorbit despre economie, doamna ambasador v-aș ruga să tragem câteva concluzii și rugămintea este de a vorbi un pic la modul despre viitorul apropiat, despre anul viitor, cum vedeți evoluțiile, hai să spunem, investitorilor francezi și a celor interesați aici în România. Care sunt semnalele pe care le aveți dumneavoastră? Bon, je crois que je l'ai plus ou moins dit dans mes propos précédents. Pourquoi le marathon est venu ici? C'est pour rencontrer des partenaires, stimuler des coopérations, être à l'écoute des besoins. De ce s-a organizat acest maraton aici? Este pentru a asculta care sunt nevoile, pentru a organiza diverse întâlniri. Et donc, j'espère qu'il y aura plus d'investissements français
encore dans l'avenir, Brașov offre justement des atouts qui intéressent nos entreprises. Și sper că vor fi și mai multe investiții în viitor. Brașovul are aturi pentru investițiile noastre. Après, il y a les projets d'infrastructure, les autoroutes, les aéroports. Voilà, tout ça, ça offre énormément d'opportunités. Apoi sunt proiectele de infrastructură, autostrade, aeroportul, toate acestea sunt surse de oportunități. Je veux peut-être ajouter que nos investisseurs peuvent s'appuyer ici à Brașov sur un réseau aussi d'aide, de promotion de la francophonie. Vreau să adaug că investitorii francezi se pot sprijini aici la Brașov pe o rețea a francofoniei, Une alliance française, dont la Alianța directrice est à mes franceză. côtés. cărei directoare este alături de mine, Des lycées bilingues francophones. licee bilingve cu clase de predare în limba franceză. Donc, toutes ces institutions peuvent fournir des cadres ou des employés francophones aux entreprises françaises. Deci toate aceste structuri pot oferi cadre francofone întreprinderilor franceze. Peut-être un autre élément, il y a également dans la région des lycées professionnels soutenus par des entreprises françaises. Un alt element important este faptul că există licee în regiune care sunt sprijinite de întreprinderi franceze, licee profesionale, Dans le domaine de l'aéronautique, în domeniul aeronautic, dans le domaine de la production de pièces détachées à Făgăraș. producerea de piese de schimb la Făgăraș. Et la réussite d'un investissement, c'est tout ça. C'est un terrain, des compétences, des capitaux. Et je pense qu'à Brașov, il y a un bon cocktail pour réussir cela. Iar reușita unei investiții înseamnă teren, înseamnă competențe și la Brașov cred că există toate acestea și finanțări. Mulțumim pentru aceste vorbe. Je vous remercie pour votre présence ici à RFI. Vă mulțumesc pentru analiza, pentru informațiile dumneavoastră economice pe care le-ați adus. A fost așadar alături de noi în această emisiune esențial, de excelența sa, doamna ambasador Michel Rami. Îi mulțumesc încă o dată. Noi rămânem cu Esențial aici la Brașov și continuăm să vorbim despre economia județului Brașov și a orașului.